Salut, eu sunt Cristi și el este Andrei și el este Florin, așa. Ia-l mă și pe el cu camera. Uite-te mă, te vezi? Uite YouTube-ul. Uite YouTube-ul, așa. Și astăzi ne-am gândit să facem provocări nebune. Stai mă, Florine, salută-mă și tu YouTube-ul. Eu sunt Florin. Bravo. Așa, azi ne-am gândit să ne provocăm unul pe altul, eu cu Cristi, poate și pe piticul de acolo, da, și să mă așa, să se vadă și el. Uite, piticul ăla de acolo, pe nume Florin. Ăla. Da, ați văzut. Că arăta Cristi, cred că 6 milioane jucători. Da. Așa? Deci, ați înțeles voi, o să ne provocăm unul pe altul. O să începem? Da, chiar acum. Boss. Cristi, te provoc să faci flotări să lingi iarba. Poți să spun pas? Ha? Poți să spun pas? N-am înțeles. Poți să spun pas? Bine. Pas. Hai mă, hai fă, te-am provocat. Dar nu să aling iarba. Da mă, faci tu. Să mănânc iarba. Da mă, așa. Vezi? Băiatul, Da. hai mă, hai. M-am băgat, m-am băgat în gură, m-am băgat pe nas. Drogatul vieții mele. Andrei, Oh, yes. te provoc să mănânci 7 frunze din copac. Acel copac. Hai mă, lasă. Una, bagă, e bun, bagă mă. Mestec frumos. Pe a doua, bagă-o pe a doua. Bagă-o pe a doua. Frumos e așa. Bagă-o pe a doua. Mă, bagă. Bagă-mă. Bun. Așa. Simți savoarea aia bună, dulceața aia de frunză. Ia pasă e mare. 7. Hai că te scutezi. 8. Ce mă? Bine mă. Hai, bagă 4. Asta e a treia. Simți savoarea aia bună. Dulceața aia mă de frunză. Hai, apoi. Gata, ultima. Asta și pupo, înainte să o mănânci. Aoleu, scrăbosul. Taci mă. Gata, le-am mâncat, mai mult le-am scuipat pe jos. Așa, acum pe Florin îl provocăm să-și dea 4 palme. Și foarte tare. Hai mă, hai. Gata, Oh, hu! nebunule. De vedeți, a făcut și în plus. Da. Salut. Salut. Cristi, te provoc să-mi răspund la toate întrebările da. Bine. Te cheamă? Da. Așa. Ai 4 la școală? Da. Ești prost? Da. Ai mâncat vreodată frunze? Da. Ai mers vreodată cu un trabant? Da. Ai căzut în șanț când erai beat vreodată? Da. Așa, acum îl vom provoca pe Andrei să zică la toate întrebările. Andrei, Zi. cine e cel mai urât om din lume? Andrei. Cine se face de râs mereu? Andrei. Cine s-a îndrăgostit de băieți? Cristi. Sictir. Hai zi alta. Că Bine. nu- Hai zi. Te provoc să îți dai un pumn în gură, dar cu forță de-aia, știi tu, de-aia mare. Hai Hai. zi. Gata? Da. Cred că o să regrez că 1, asta. 2, 3 și... Oh. Cea mai tare lovitură. Cred că mi-a scos un dinte. Ar fi bine să ți-o scoți pe ăla. Ăla care se mișcă. Da, ăla care se mișcă. Acum îl voi provoca pe Florin să ia la bătaie cu Andrei. Hai mă, hai mă, hai, vină cu Oh! Cea mai tare tare. Sper că v-a plăcut provocările de azi. Eu am fost Gamer Solider. Iar eu am fost Cristi și spuneți-ne dacă mai vreți să facem episoade cu el, fiindcă o să mai facem. Da. Dacă mai vreți și voi. Vă rugăm Franța. să nu mai vreți voi.